Oricine își cumpără un apartament în Spania trebuie să se documenteze foarte bine și să înțeleagă că orice preț îl vede pe internet, pe site-urile pe care își caută o proprietate sau la orice agenție, sunt fără taxe. Taxele în Spania sunt pentru locuințele noi de 10%, este TVA-ul locuinței. Orice locuință nouă, peste prețul, de exemplu de la 300.000, mai trebuie să ai în calcul încă 10% TVA-ul locuinței. După care la notar, taxele de registrare în registrul de proprietate plus notarul plus ce mai trebuie plătite la notar sunt în jur de 2%. Deci, practic, peste prețul locuinței, întotdeauna să-ți mai calculezi încă un 12% aproximativ la o locuință nouă. Dacă este o locuință veche, atunci nu este 10% TVA-ul, este transmiterea de proprietate se numește, care este în jur de 8%, plus încă 2% la notar, este cam 10%. Deci la proprietate veche cam 10%, iar la una nouă cam 12%.